Salut! Bine v-am regăsit! Astăzi un tutorial simplu prin care o să vă arăt cum ar trebui să cumpărați cripto în siguranță prin cont bancar, prin Revolut euro. Desigur, puteți avea și lei, să-i transformați în euro și apoi să-i transformați în criptomonede. O să vă arăt cum se face exact procesul step by step, pas cu pas, ca să înțeleagă toată lumea, deoarece mulți faceți confuzie și încercați să cumpărați de pe Binance, deoarece tutorialul ăsta se bazează pe Binance, încercați să cumpărați cu cardul, ceea ce este o greșeală în opinia mea și din punct de vedere a fiurilor și câteodată vă este și rejectat cardul dacă este cel de la Revolut. Dacă asta vi se pare interesant, rămâneți aici, deoarece o să învățați cum se face dacă sunteți începători în această piață. Dar înainte să vă arăt cum se face, deoarece în acest moment în market vedeți fel de tutoriale și toată lumea vă învață cum să cumpărați mai repede. Înainte să cumpărați, încercați să vă faceți o idee despre acest market. Încercați să înțelegeți, luați-vă timp, o săptămână, 2 săptămâni, 3 săptămâni, o lună, să înțelegeți în ce investiți și mai mult de atât de ce vreți să investiți în acest market, care în acest moment este destul de exuberant. Da? Și la început nu începeți cu sume mari de bani, vedeți cum merge, încercați o investiție în ceva mai sigur, precum Bitcoin și Ethereum, pe care puteți face investiția asta pe termen mai lung. Bun, trecând peste asta, aceasta este platforma, se numește Binance.com și este cam top în acest moment din acest market de cripto pentru a cumpăra, pentru poate și a stoca câteva criptomonede, dar și pe partea de altcoin-uri, adică alte monede în afară de Bitcoin, Ethereum și toate celelalte, Cardano și poate ce mai vreți voi să cumpărați. Majoritatea le găsiți aici pe Binance, ok? Așa se numește. Și ce trebuie să faceți? Trebuie să faceți un cont. Ar trebui să știți deja cum să faceți un cont. Când o să intrați pe Binance.com, o să vă zică să vă puneți e-mailul, numele și tot așa, vă faceți cont, apoi verificați e-mailul și ați intrat pe această platformă care așa arată. Bun, dacă vreți să vă faceți cont, desigur, puteți folosi linkul meu de afiliat din descriere, prin care o să primiți, da, o reducere de 10% din fee-uri. Deoarece când cumpărați orice pe acest exchange, o să plătiți niște fee-uri, da? Deci o să primiți o reducere de 10% dacă folosiți acest link de afiliat și desigur, nu trebuie neapărat, deoarece o să primesc și eu ceva din fee-urile alea, da, la rândul meu. Adică voi o să aveți reducere și din acea reducere o să primești și eu 0,0000 ceva. Dar nu trebuie neapărat să faceți treaba asta dacă nu vreți, puteți să scrieți doar aici sus în browser www.binance.com și aveți mare grijă, da, deoarece trebuie să aveți lăcățelul în stânga întotdeauna, da, lăcățelul. Dacă nu este lăcățelul, înseamnă că sunteți pe un alt site fantomă care poate vrea să vă fure banii. Mare grijă, da? Bun. Așa arată. Cum faceți? Un pași destul de simplu și o să vă arăt și pe Revolut exact cum se face, da? Bun. Deci, vedeți aici, aveți Buy Crypto, da? Și aveți Bank Deposit. Hai să dăm un zoom, da? Ca să se vadă mai bine. Deci, avem aici Bank Deposit, avem Credit Card, P2P Trading, Cash Balance. Ce vă interesează este Bank Deposit, da? Asta vă interesează. Dați pe el, deci Buy Crypto, simplu, și apare și EUR sus aici. Dați Bank Deposit și o să vă ducă pe această platformă dacă se încarcă. Hai să vedem. Bun. Și aveți aici deposit fiat și withdrawal, da? În mare parte, așa arată. Deci aici depozitați și aici retrageți. Bun, deci aveți aici cripto, da? Și fiat. O să ne raportăm în acest video pe partea de fiat, deoarece vrem să transferăm fiat. Fiat înseamnă banii ăștia pe care vedeți aici, euro, lei și tot așa. Bun. Și vedeți aici că îți recomandă euro. Ai mai multe de pus aici, dar și eu vă recomand euro, deoarece este mult mai ușor de înțeles pentru toată lumea. Bun, aveți currency euro, da? Și mai jos aveți bank transfer. Ăsta îl folosiți, deoarece are 0 fee-uri. Mai aveți și aici și bank card Visa, dar voi ia la 1,8% fee-uri și poate nu merge. Și mai aveți și Ideal, care nu este probabil în România încă. Dar din nou, bank transfer, ăsta trebuie să-l folosiți, deoarece aveți 0% fee-uri în acest moment. Bun. Și ce mai aveți în dreapta? Mai aveți ce trebuie să faceți. Da, și vă zice aici că if you request a deposit withdrawal after 5, da? It is expected to arrive the next working day. Deci dacă peste ora 5 vrei să faci un depozit, o să-ți ajungă a doua zi. Deci nu te panica dacă nu ajunge. Și să zicem că vrei să pui tu o sumă, nu știu, 50
euro. Să zicem că vrei să depozitezi, se zice și fee-ul care este 0, câteodată poate să fie și fee la bank transfer, câteodată nu. Depinde foarte mult de Binance, dar e foarte mic fee, undeva la 0,5% din câte mi-amintesc eu. Dar asta nu este destul de important. Bun, și aici zice că this service is supported by nu știu ce, dai continue. Stai confirm și aici îți apare, da, unde trebuie să depozitezi. Deci în ce cont bancar îți apare bank details. Tu trebuie să te duci apoi în Revolut, da, și vă arăt imediat cum se face. Și trebuie să pui bank details, receiver pay, beneficiary name, adică numele, IBAN-ul și reference code. Atenție mare la reference code. De fiecare dată când trimiteți de pe Revolut, trebuie să aveți acest reference code, da, pe care vi-l dau ei aici. La mine este, nu se vede deoarece nu pot să dau aceste informații publice. Ok, bun. Și zice aici, you must include a reference code in your deposit, ca să știe băieții unde îți trimit banii. Și mai aici additional information, bank name, bank address și amount 50, da? Și apoi te duci, pui contul pe care îl vezi aici, pui reference number, pui numele și trimiți din Revolut. Bun, simplu și la obiect, banii ar trebui să ajungă în câteva minute, adică undeva la 2-3 minute. Dacă dați refresh pe Binance, intrați pe aplicație, apropo au și aplicație de telefon care este super bună și au și card, poate vorbim de el în alt video, dar nu vreau să țin acest video destul de lung, da? Deci cam așa se face. Ce trebuie să înțelegeți din acest video? Vă duceți deposit, da, aici frumos, din nou buy crypto, bank deposit, prima de aici și apoi fiat, să fie euro, să fie bank transfer și apoi detaliile le găsiți în dreapta unde trebuie să trimiteți banii. Mare atenție când le puneți în aplicație. După ce intră banii o să vă arăt și cum se face un withdrawal. Ok? Bun. Un lucru de care ar trebui să țineți cont este că nu puteți face niciun transfer de euro către Binance până când nu vă autentificați imaginea pe Binance prin KYC. Ce înseamnă acest KYC? Înseamnă Know Your Customer, adică exchange-ul Binance vrea să vă cunoască pe voi, să știe cine sunteți ca să nu faceți spălare de bani. Deci trebuie să trimiteți fie buletinul, fie pașaportul către Binance ca să fiți autentificați și după ce sunteți autentificați, în acel moment vă puteți trimite și euro către Binance. Ok, hai să mergem să vedem cum se face un transfer pe Revolut și revenim imediat. Ok, suntem în aplicația Revolut în acest moment, suntem pe contul de euro și vrem să trimitem către Binance. Cum facem? Dăm pe send, da, de aici, în care vă duceți la bank account. La bank account trebuie să aveți aici add the recipient. Eu nu o să apăs pe el, dar dacă nu aveți niciun transfer către Binance, vă duceți la add the recipient și acolo adăugați toate informațiile despre bancă pe care le vedeți pe Binance. Dar pentru acest exercițiu eu am deja pus unul aici și o să apăs pe el. Bun, cât trimitem către Binance? Să trimitem 410 în acest moment și punem și aici, punem imediat și acel reference code pe care nu o să vi-l arăt în acest moment. Ne zice aici amount, ne zice ce trebuie să facem, ne zice IBAN-ul și tot așa, da, unde trebuie să trimitem și îi dăm ce îi dăm? Ce îi dăm în acest moment? Îi dăm send direct și ne zice că s-a trimis, că am trimis 410 euro către Binance, da? Și cam așa au dispărut din cont și cam asta a fost. Bun, i-am trimis din Revolut în Binance și putem să vedem că au și intrat. A durat fix 2 minute ca să intre banii și vedem aici jos, da? Euro, successful, 410, 2021, februarie 11 la ora 11:05, da? Putem să vedem aici că a durat 2 minute și avem banii deja în cont. Dacă vrem să-i retragem, desigur putem să mergem direct la ce mergem? La withdrawal, da? Și de aici, bam, pui amount-ul la fel, da? Îi pui 400 sau 300 sau cât ai în cont și apoi ți retragi înapoi în contul de Revolut. Destul de simplu, nu? Destul de simplu și destul de rapid.
acest proces pe Binance. Bun, apoi ce faceți? Apoi vă duceți și cumpărați ce vreți voi cu EA410, Bitcoin și alte lucruri. Am mai făcut eu un video, nu o să insist pe el, pe acesta, dar am mai făcut un video în care explicam cum se face. Aveți link-ul în descriere pe acel video. E unul pe spot și cu margin trading și pe unul pe futures. Aveți două linkuri în descriere care vă invit să le urmăriți ca să învățați și partea de futures și partea de margin și cum să cumpărați cu euro, bitcoin și alte criptomonede. Bun, cam atât pentru mine astăzi. Aș aprecia dacă, desigur, ați lăsa un like, un share la toată lumea să vadă cum se face exact acest proces, deoarece am primit zeci de întrebări. Și desigur, dacă vreți să lăsați și un coment, dacă aveți întrebări, o puteți face în secțiunea de comentarii și dacă sunteți subscriber nou, un subscribe m-ar ajuta foarte mult. Suntem în drumul spre 5000 de subscriberi. Și dacă dați subscribe, să loviți și acel clopoțel și să dați notify all ca să auziți când mai postez videouri și live-uri. Ne auzim data viitoare. Salut și aveți mare grijă când cumpărați ceva. La revedere. Stay safe.